Salutare români și bine regăsit la un episod care să vă arăt cum să vă instalați Luar Beta. Dați aici, Luar Beta, aici dați, apăsați. Stați. Nu contează limba, apăsați aici. Sau dacă nu merge, faceți de mai multe ori. Dați că iese, dați așa, descarcă. Îi pun pauză. Gata, fraților, mi s-a descărcat. Se pregătește aplicația. Așteptați. Dați. Aici. Acum, în curs de instalare. Așteptați. Vă arate aplicația instalată. Gata. Așteptați. După asta trebuie să-i faceți altfel. Că acesta trebuie să-i dați update, dar nu trebuie să-i dați update, că știu eu o metodă care cred că o să meargă la toți. Update it's available. Like update available. Am apăsat o dată, deci o să îi stați să găsim Rebro Legacy. Nu, acelea nu le instalați, nici astea. Trebuie să fie Rebro Legacy, că acesta e cel mai bun din Luar Beta. Cel mai mult game mode din Luar Beta. Stați că nu prea merge. Are o problemă. Nu are nicio problemă, așteptați. Aici arată acesta, apăsați. Dați în jos, dați în jos cât puteți. Dați în jos, foarte jos. Continuați cu pagina de descărcare. Trebuie să dau la română. Dau la română. Jucători Android, dați aici. Acum așteptați să vi se primească notificările. Gata. Le pun pauză când merge. Gata, fraților, merge. Descărcare finalizată. La fel, dar numai că nu o să mai arate update. Oricum nu dați anulați, că așa nu se vă meargă pagina de descărcare. Dacă vă apare așa, degeaba mai dați anulați, că oricum se anulează. Oricum nu se anulează. Acum să vedeți cum a ieșit treaba. Așteptați să meargă și după asta chiar o să vă arăt. Acesta e cu prima la al doilea update. Stați că m-a dat afară. Am intrat înapoi. Stați unde e? M-a dat afară din când s-a făcut 50%. Nu știu ce are ciudat. Haide, nu mă da iar afară. Haide odată. Haide. O să-i pun pauză. Gata, merge. Uitați așa. 53 de brawler. Aceștia sunt nefolositori. Uitați cum am obișnuit așa. Uitați că mie câteodată mi-arată așa. Nu mulțumesc. Să vă arăt cum merge treaba. Hai să mai jucăm.
Stai să vedeți cum fac aici. Acesta e ca un om normal, da? Să vi-l arăt pe celălalt Frank. Unde ești, Frank? Care acesta este mai mare. Dați-mi continuu. Eu am rămas blocat, nu el. Vedeți cât de repede fuge. Asta-l pun pe Frank ăla pe internet. Uitați cum m-au atacat. Uitați să vedeți. Uitați-mă că... Cam atât a fost episodul de azi. Dacă vă mergeți, vă nu uitați să vă abonați și să dați like. Eu am fost Ionuț, de data viitoare. Pa, pa!